Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou video. Astăzi vom face prezentarea setului 71770, avionul dragon de aura lui Zane. Acest set face parte din wave-ul de seturi LEGO Ninjago Crystallized, a apărut în vara anului 2022 cu 258 de piese și a avut prețul de 160 de lei în țară, deci fără altă introducere în review. Ca de obicei începem cu minifigurinele care sunt Golden Zane, Golden Dragon Call și General Vangelis. Care mai întâi începem cu Golden Zane, în care pot spune că îmi place prea mult această versiune pentru Zane. E fix și-a dorit să fie minifigurina de Maestrul Muntelui. Fiind în mare parte alb cu detalii aurii, printurile de pe corp arată mult prea bine, mai ales care pieptul dezvelit și mie întotdeauna mi-a plăcut asta la minifigurinele cu Zane. Care mai are și această curea care continuă și pe spate și acolo este simbolul lui Zane în dialectul Ninjago, iar pe mască este simbolul Resistance, care aceasta mai este și domodată. Mai vine și cu această piesă de armură introsă încă din 2019, dar este pentru prima dată când eu obțin pe această culoare. Mai are și acest simbol, ceea ce cred că e destul de cool. Ca față alternativă încă are pe asta din 2018 și are pe spate acest buton sau ce a reprezentat să fie. Ca și accesoriul Zane vine cu această katană aurie care se poate atașa de spate, dar din câte am auzit și de la alt YouTuber nu e de recomandat că katana se poate îndoi, deci eu nu mă risc. Și ne pot spune șurichinele cheți, eu de obicei așa fac. Următoarea minifigurină la care ne uităm este Golden Dragon Call, care similar ca la G și ca la ceilalți ninja, are avengura aripilor de 14,5 cm, are armura asta foarte cool, aripile astea două modate, iar de masca asta două modată nici nu mai zic. Oh, yak! La printr-o arată foarte bine, îmi plac aceste detalii de erupție, ceea ce mi-am amintit de respingițul Burst, iar pe față, cât și pe spate este simbolul Call în dialectul Ninjago. Ca expres alternativă este asta, în care aici Call este foarte supărat. Îmi place totuși această sprânceană că îl face să pare foarte intimidant. Ca accesorul ca și la Zane, Call are această katana aurie și da, îi pot spune și securea. Această minifigurină îmi place și mult mai mult decât cea cu J și nu știu dacă asta este minifigurina mea preferată Ninja Dragon, dar mă rog. By the way, e foarte mișto dacă face asta. Următoarea și ultima figurină la care ne uităm, care cred că este și preferata mea, este General Vangelis. Vreau să încep prin a spune că îmi place cum sunt incorporate aripile, îl face să pară foarte impunător și pe deasupra sunt și piese bune. Avem piesa de armură de cristal în care îmi place foarte mult, avem aceste cristale în zona umerilor, care avem și pe spate aceste două staturi care de le poți așa mai orice, dar preferata mea e masca. Este aceeași piesă din 2020, știu, dar este o piesă domodată și parcă arată mult mai bine în realitate. Totuși aș vrea să avem ceva printuri ca și în serial. La printuri arată bine, chiar dacă avem tot același torso ca și la ceilalți generali. Îmi place și care simbolul Overlord aici. Ca fața alternativă oare pe asta, în care aici Vangelis pare foarte, foarte supărat. Totuși fața lui este foarte asemănătoare cu cea din 2020, doar că este puțin diferit în unele aspecte și în culori. Ca accesorii vine cu această lamă de cristal și DAP, mai opțiunea de rezervă plus cea de la motorul Geaquam 3, ODA. Și avem coasta pământului cristalizată. Și despre asta aș vrea să vorbim acum. Bineînțeles că la fiecare set cristalizez fiind toate armele de aur de câte două ori, dar data asta aș vrea să spun despre care este o piesă nouă și motivul pentru care unele arme arată în felul ăsta. Și totuși, în serial a fost reprezentate diferit. Și așa arată fiecare armă cristalizată. Șurichenele arată cel mai ridicol, sabia focului arată la fel de rău ca și înainte, înceavurile sunt cât de cât ok, dar greu de manevrat, și secoarea este singura armă cristalizată care este cu adevărat bună. Acum am ajuns la avion în sine și exact ca la motocicleta lui J, vreau să spun că îmi place combinația sa de culori, fiind în mare parte alb cu detalii aurii și accente de albastru transparent. Este și chiar foarte mare în mărime și are detalii bune, cum ar fi piesele astea care le găsim de 4 ori. Și mai sunt și aceste lame gigantice care sunt domodate și arată foarte bine pe avion. Și asta fac să iasă în evidență. La spate îmi place aripa asta care se poate mișca în sus și în jos. Oh, yak! Mai sunt și aceste propulsoare care îmi plac pusul din corporate. Mai sunt și aceste porțiuni care se pot mișca cât și de puțin. Ajungem la aripi și nu prea îmi place că are aceste statori libere, îl face să pare cam incomplet.
Totuși aveam aceste plăci și sunt și câteva lingouri și setul ăsta oferă foarte multe lingouri. Avem aceste pisitor coazi care mă umple suflet și aceste lici care sunt printate, asta e bine. Coborând puțin mai jos și vin aceste plăci care au și stickere și așa este și pe partea cealaltă, care sunt câte două și apropo de stickere, setul ăsta oferă 8, care mai sunt încă două aici și încă două aici în față. Ne întoarcem puțin mai sus și vreau să spun că îmi plac aceste piese curbate cu un sut aliniate pe aici, fac o tranziție mult prea frumoasă. Și coborăm puțin mai jos din nou și vedem această placă cu sticker care se poate ridica în sus și se vede puțin sistemul funcției practic, dar vom vorbi mai târziu despre asta. Dedesubt nu avem nimic interesant în afară că se vede iar puțin sistemul funcției, dar ajungem și acolo. Ajungem la cockpit care este atașat cu două articulații cu bilă care, da, din nou lingouri de aur. Îmi place că cockpitul este coborâ mai jos, dă un aspect fain. Întotdeauna mi-a plăcut asta la avioanele moderne Ninjago. Mai avem și aceste porțiuni care și astea dă un aspect fain avionului. Oh, și o piesă de lingouri de aur. Avem aceste aripări care și ele se pot mișca foarte puțin în sus și în jos și așa și pe partea cealaltă, dar arată bine. Aici avem botul avionului care este format din capul ăsta de dragon super fain, care îmi place mai mult decât cei de la motorul EJ. Cred că ăsta este cel mai un vehicul dragon de aur în care s-a putut pătrui piesa asta, sincer. Avem Carlinga care o piesă cool, totuși avem aici un sticker cu Vangelis. Oh, era soit. Aici avem un sticker cu simbolul rezistență în dialectul Ninjago. La interior nu avem nimic interesant în afară că era veningor, doar că de data asta sunt pe negru. Evident se poate pune o minifigurină, o singură minifigurină, dar trebuie să-l întindeți pe zin pe spate până la maxim ca să poată să încapă și după gata. Dacă vreți, eu de obicei așa fac, puteți pune shurikenele gheți aici în spate și eu zic că stă destul de frumos. Și dacă vreți să puneți și katana asta pe undeva, păi cea mai bună soluție este aici, nu știu. Iar funcția mirobolantă a setului este asta. Practic, asta este o funcție de transformare într-un mod de atac care este folosită și foarte deștept. Practic, împingi partea din spate în acest placaj din cealaltă parte și aripile ca să se întindă la maxim sunt cu aceste piese cu balamale și cu rotițe și chiar arată bine, n-am de ce să vă mint. Și avionul stă destul de bine într-o singură mână, bine de cealaltă ca să activezi și să dezactivezi funcția, dar asta e partea a doua. Revenind puțin la mea din gând să adaug că astea sunt porțiunile prin care ieșea acea energie în serial. E clar că funcția asta ne caia de la motorul lui Jay. Acum probabil vă gândiți că mie îmi place setul ăsta prea mult și că nu văd nimic care să aibă vreun defect la el, nu? Greșit. Pe atât de bun este, încă are câteva greșeli. Încă are consistență în combinația de culori, încă are aripile incomplete, încă are foarte multe stickere și cel mai rău exemplu se poate dezembra. Un prieten care avea setul deja mi-a spus că setul se mai poate dezembra, dar mie nu mi-a venit să cred, dar oricum el avea dreptate. La interior se pot desprinde aceste plăci pentru că nu sunt foarte bine fixate, propulsoarele se pot desprinde, dar aici depinde cum ții din spate că n-a trebuit să-i foarte mare grijă. Și cel mai nașpa lucru, dacă spamezi de funcție, aripile se desprind și este al naibii de greu de pus înapoi, deci nu vă recomand. În concluzie, acest set este bun, are minifigurine bune, avionul este unul bun, dar nu e perfect. Mai are problemele lui. Nota mea finală pentru acest set este un 9 și dacă îl găsiți la reducere, vi-l recomand. Cam atât am avut de spus, eu am fost, mulțumesc, ne revedem data viitoare, pa!